Vrei să-ți dau un pupic? Vrei să-ți dau un pupic? 1792 de metri, vârful Hășmașu sau Hăghimașu Mare. Și dacă e joi, e timpul pentru un nou episod din Via Carpatica, magistrala frumoșilor noștri munți. Vă mulțumesc pentru share, like și subscribe. Vizionare plăcută! Bună dimineața! Parcă fiecare noapte vin ce mai rece. Suntem în refugiu din Poiana Albă, din Buții Hășmașu Mare. Și ce să ne încălzească, dar să prindem putere, căci azi ne așteaptă o zi lungă. Să băgăm și un cârnatar de lenez, că ieri la foc, nu doar că am mâncat, am și primit la pachet niște cârnari și, nu știu, niște caltaboși pe aici. Bun. Aburi ies nu doar de la ceai. Atât de frig e. Și până iese soarele, aici cumva protejat de munți, mai e ceva. Se vede un pic de brumă. Hai! Nu te mai plânge. Ia puterea, ia cârnatul. Și nu pierdem vremea. Căci trebuie să ajungem întâi la Piatra Singuratică. Trecem pe la Hășmașu Mare, pe lângă vârf. Și continuăm și ne îndreptăm spre Munții Ciuc. În vârful Noșcolat, parcă se numește cel mai înalt, acolo e și un refugiu. Ok, hai! Rămâneți alături de Smiley Traveler și încurajați-mă cu un like, cu un share pe Via Carpatica. Ai, ce frig, ce mai bate vântul. Tot am așteptat. Hai, că mai apare soarele, că se mai încălzește. Mulțumesc, refugiule, pentru adăpost. Plecăm din Poiana Albă spre Hășmașu Mare, Poiana Singuratică și Buții Ciuc. Haide! Tot continui în Poiana asta albă, dintr-o poiană într-o poiană așa mare și uite că văd oițe. Măi, oițelor, nu vă e frig? Vouă nu, că aveți lână. Stă acolo printre brazi. Sper să nu mă miroasă câinii. Trec pe lângă stână. Marcajul e același, banda roșie. Se întrezărește un pic soarele, dar e ceață. Nori. Un pic senin pe acolo. Și vânt și frig. Ia să-mi pun eu fesul. Chiar scrie aici Poiana Albă, 1480 de metri. E unul dintre cele mai mari poieni din câte am văzut. E o grupare de fapt de poieni. Și bate vântul în Poiana Albă.
Vine iarna ușor, ușor. Măcar să mă țină așa până în Carpații de Curbură, să termin orientalii. Vedem. Dar deja am văzut că sâmbătă ar ninge. Ce zi azi? Miercuri. Mâine norat, vineri plouă. Da, vedem. Carpe diem. În vale pare frumos. Senin, un pic de soare, dar ceața de aici. Tun, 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 tun. Acolo sunt pe altă parte, la cât de mare e poiana asta, cam ușor să pierd orientarea. Am uitat pe hartă, e altă direcție, te sotai prin pădure. Mare atenție, am revenit pe traseu, aici e mai ușor cu copăcei. Ce ceață! Am ajuns la o bifurcație unde suntem anunțați că trebuie să mă abat vreo 20-30 de minute pentru a ajunge în vârful Hășmașul Mare. Merită o oră să fac o poză cu steagul României. Așa că, hai! 1792 de metri, vârful Hășmașul sau Hăghimașul Mare, înconjurat de vânt și ceață. Parcă s-a mai iluminat un pic. Sper să se ducă ceața. În vreo 30 de minute ar trebui să ajung la cabana Piatra Singuratică și ar fi fain dacă nu e ceață, căci e un peisaj superb acolo. Așa, norilor, răspândiți-vă, se vede un pic din Piatra Singuratică. Haideți până ajung eu, să vă dați la o parte, ați înțeles? Așa, soare. Strălucește fix deasupra Pietrii Singuratice. Parcă am intrat într-o cu totul altă lume. Senin, frumos, soare, călduț. Bine ați venit la Piatra Singuratică. Superb. Ce vii tu la mine? Nu mă încălca. Ce vii tu la mine? Vrei să-ți dau un pupic? Vrei să-ți dau un pupic? Mă las să fac și eu o poză. Ce vrei, mă? Uite ce frumos e el. Uite ce frumos e el. Au! Mai frumosule, mă! Bununceiuț. Am întâlnit și niște băieți. N-am fost singur pe aici, niște băieți din Odorhei. O să se cațere pe Piatra Singuratică. Și spunem la revedere, căbănuță dragă. Mă mai așteaptă câteva ore de parcurs spre Munții Ciuc. O să fie o tranziție, la un moment dat granița între Hășmaș, Ciuc, Tarcău, chiar o să ajung în poiana numită Tarcău și de acolo o să urc pe vârful cel mai înalt din Ciuc. Nu sunt niște munți foarte înalți, dar noșcolatoare, cred că vreo 1500, și acolo mă așteaptă un refugiu să mai dârdui un pic la noapte. Prin pădure deocamdată. Haideți! Urcăm.
pe acolo, pe Marea Dracilor și vârfuiecem pe aici, pe aproape. Îi voi da târcoale. Se și vede vârful, are cruce pe el. Ia că acolo. Deci, ce-o fi asta? Un aven natural sau a fost făcut o groapă cu nu știu ce scop? Periculos să vin noaptea pe aici, hop, fix sub vârful aici. Deja se văd munții Ciucului. De aici chiar se vede fain, se vede Șaua Tarcău și se văd aici munții Hășmaș, în depărtare un pic Ciucului și în stânga munții Tarcău. Tocmai am primit pe telefon un mesaj, alertă maximă SARS-CoV, să păstrați, să respectați măsurile, distanțare fizică. Ce distanțare? Eu o păstrez, acum și ursul să stea la distanță de mine. Dragilor, aici în natură, pe munte, nu există COVID, există doar peisaje frumoase și aer curat. Haideți și voi! Ce fain că încă e verde. Iarba e verde și cerul albastru. Ce se vede în față, cu brăduț pe el și un pic dezgolit, este vârful Stâncilor, 1461 de metri. Vegheat de soare. Urcăm un pic și apoi vom coborî în Șaua și Poiana Tarcău. Uite Poiana Tarcău și mă surprinde să văd că aproape toată e îngrădită. Și iar mă surprinde că vârful pe lângă care am trecut, de care v-am povestit, vârful Stâncilor, am văzut că pe unele hărți este numit și vârful Tarcău. Cred că e o dispută între munții Tarcău și Hășmașul Mare care să și-l însușească. Eu nu mă bag, faceți ce vreți între voi, eu doar l-am salutat. Hai în Poiana! Și niște căsuțe, probabil vechi stâne. Aici un popas în Poiana Tarcău, tot felul de semne. Ce ne interesează pe noi? Banda roșie care duce spre vârful Nașcalat. În munții Ciuc, ce mai avem? Spre orașul Bălan o cruce roșie, spre Valea Rece tot cruce roșie. Ne tragem un pic sufletul, ne despărțim de munții Hășmaș sau Hăghimaș, de unde izvorăște Oltu. Ne îndreptăm spre Ciuc, de unde izvorăște berea. Și toate bune! Nu departe e județul Bacău, în care se află în mare parte munții Tarcău. Noi suntem în Harghita și am impresia că vârful pe care îl vedeam noi cel mai în stânga, Iavardi, ține de munții Tarcău. Așadar, Iavardi, munții Tarcău, vârful Stâncilor sau Tarcău, să zicem că ține de munții Hășmașul Mare și la mijloc munții Ciuc, reprezentați de cel mai înalt vârf, Noscolat, cum s-o pronunța, acolo mergem. Harta munților Ciuc. Noi mergem ca de fiecare dată pe bandă roșie.
vârful Noșcolatului Dantălău și de fapt vom urma creasta munților Sălămași, unde se află refugiu Noascalat. Ajungem în Crucea Condrat, apoi vârful Buciului, muntele Utușoi, vârful Lacrimii, uite, muntele Păgânilor, mai departe văd un refugiu, apoi Fugheșteto, Făgețel, acolo e pasul Ghimeș, am impresia, unde e și mănăstirea, apoi pe culmea Făgețelului, muntele Petru, refugiu Viscolu, apoi muntele Orato, muntele Diurche, vârful lui Andrei. Trecem aproape de Egersec, muntele Capul Trecătorii, apoi Hozu Mezo Teteye, maghiară, vârful Cicinda, vârful Iaroș, Ciucen Giorgiu, merge vârful lui Ștefan, muntele Capoțag, aproape de vârful Repatu, Măgura Vinului, înainte vârful Smochinei. Munții Ciucului sunt cât de cât golași, mai vezi mici pădurici de brăduți, cât un copăcelici colo, pe care vezi marcaj, banda roșie, însoțită de asemenea de un C, e un marcaj de cicloturism, semn bun. Uitați aici. Și pe partea și pe alta. Dar se vede drumul, cred că se vede și vârful. Uitați acolo, Noșcolat. Vedeți în spate, lăsăm hășmașul și urcăm Ciucul. Îmi plac munții ăștia. Multe pășuni, pajiști. Uite-te la el, frumosul. Cred că el e vârful Noșcolat, 1553 de metri. Sunt și niște stâne pe aici. Și noi o să-l învăluim așa pe la stânga și trebuie să dăm de refugiu. Undeva pe aici, pe aici, pe aici. Dragilor, vezi drăciile astea peste tot pe munți, prin păduri, în mod special în zonele împădurite, ci că ar fi pentru a hrăni animalele sălbatice. Eu nu înțeleg, doamne, sunt urs, sunt de carton sau de tablă. Pe unde mănânc? Ce mănânc? Că văd că sunt, asta aici e sârmă, aici un bidonaș care nu știu ce-o fi acolo, nu vine ursul să-l desfacă. Cum? Pe unde? Mi explică și mie cineva cum funcționează asta? Că e cam greu de obținut ceva, dacă ar fi ceva acolo. Uite că trebuie să traversăm și o pădurice ca să ajungem la refugiu. Cu ceva noroai. Și uite aici, sub un vârfuleț cu cruce, lângă stână, e refugiu, dragul de el. Hai că s-a dus soarele după dealuri și se întețește vântul. Hai să vedem cum e înăuntru. Da, e la fel ca celelalte, cel din Hășmaș. Identic cu cel din Poiana Albă.
Numai că cel de acolo mi s-a părut mult mai curățel. A merge și aici. Ok, să ne facem comozi. Totuși o saltea spartă. O voi folosi să pun izoprenul pe ea. Niște apă lăsată. E undeva, am văzut pe hartă, apa fiind și stână, dar nu e chiar pe traseu. Fain că e și hartă. Dar cam, da, praf, mizerie, niște șosete lăsate, ceva gunoaie. Și-au pus-o pe la plic și ne-au luat ambalajul. Să le iau eu. Bună idee, o să fac și eu supă la plic. Bună. Și supică la plic. Auziți vântul? Sunt vreo 3 grade, dar se simt 0.